Băieții, așa. Antrenamentul clubă, nu? Forță, forță facem. Ce, Gigi? Nu-ți place mountain bike-ul? Fain! Push bike-ul. Ne antrenăm aici. Da, viitor. Capoare. Ia zâmbește un pic. Nu ați vrut voi antrenament azi? Este. Cum e, Liviu? Echipă de top. Bravo, băieții, mai avem un pic. După ei. Bravo! Hai, hai! Bagă, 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 bagă! Nu acolo, nu acolo! Hai, Gigi! Este, este!